Nu copii alte videoclipuri din alte TikTok-uri și le postezi la mine. Și nu trebuie să faci dacă vrei ca videoclipurile tale să intre în recomandări și să adune multe vizualizări. În primul rând, nu trebuie să faci videoclipuri de la volan, deoarece TikTok-ul depistează asta și îți blochează videoclipurile. Sau dacă faci live și mergi la volan, TikTok-ul depistează asta și îți blochează live-ul și chiar poate să-ți restricționeze contul. Nu trebuie să postezi videoclipuri cu copii mai mici de 13 ani, deoarece în TikTok îi permis de la vârsta de 13 ani. Iar dacă TikTok-ul depistează lucrul ăsta, la fel poate să-ți blocheze contul de TikTok. Nu trebuie să postezi același videoclip pe mai multe profile, deoarece TikTok-ul depistează asta și identifică ca un videoclip copiat, iar apoi îți restricționează videoclipul și nu se duce deloc în recomandări. Nu copii alte videoclipuri din alte TikTok-uri și le postezi la mine, deoarece videoclipurile sunt blocate și nu intră în recomandări. Dar dacă vrei să postezi, să ai multe vizualizări și să mai ai conectat monetizarea, scrie-ne nou și noi o să te ajutăm.